Asta este prima din seria asta cu... Dacă te uiți cu atenție, uite ce cauciucuri lăsate am. Timid așa, vezi? Evident. Mai departe. Nu știam eu cum stă treaba, mă cocoțam pe margini, da? Bine, și acum mă cocoț, da, mă rog. Ai văzut? Cadru, frate. Ăsta e cadrul ăla din poza de la Avatar, apropo. Și între primile, te rog frumos. Tare, frate, sau ce? Calcă, prietene, ce ai, mă, ești nebun, uite cum arată. Ia, nici n-am lovit. Bă, ești prost? Da, trebuie să găsească careva să intri pe mes. Opa. Ei, ce să-i faci? Nu se mai întâmplă. Bine că merge. Și n-am pățit eu nimic. Și mai sunt în stare și să fac și de asta. Mai schimb buștul dreapta aia. Bine că ai plecat. Ia uite-o. Mamă, cum fac cauciucurile alea, băi, frate. Raportul e mișto la asta, că primele două sunt de tras. Nu, primele 3 sunt de tras. Se schimbă foarte repede, ajungi foarte repede într-a treia. Opa. Băi, ești nebun? Și într-a patra când ajungi, e undeva, sar de la 7000 pe la 4000. Băi, ești prost la cap, ce mișto mergeam. Opa. N-are nimic. Ups. Asta n-a fost frumos. Stai că am primit un mesaj. Cam boțită ea, da? Merge. Mai am vreo 25. Tot albe, așa frumoase. La pachet. Dacă te uiți cu atenție, roata din stânga față îi strâmbă. Dar totuși, ce drifturi fac cu roata aia strâmbă. Opa. Băi, îți place, mă, sau ce? Cu mașina bulită? Totuși. Cum v-am mai înregistrat o dată pe asta? Parcă nu. Băi, n-am cuvinte. Și chiar e prima de la replay. Prima în listă de la capitolul mașină rău pe 4 și tracul ăsta cu pământ pe el. Dar câte turi am făcut, bă, frate? Lap time 1 minut 30 46. Absolut fără relevanță. Ia, opa. Bine că erau cauciucele alea, că dacă nu mă duceam la dracu cu cârci. Cam șmecherii. Ia uite-l și pe ăsta. Cutting corner se cheamă. Așa zice americanul. Americanul, scuze. Ia, calco. Are, frate, n-am cuvinte. Ce să-ți mai explic? Tare, frate. Eu ce strâmbui roata aia, frate, ești nebun. Apropo, după bă, ești prost, ce mișto arată. Opa, n-are nimic. Iese la poliș. Ziceam de... roți, le-am mai crăcit așa nițel, știi, că mașina n-are bare de torsiune, adică sunt la 0 setate mizerile alea, știi? Ca să se încline cât se poate ea de mult. Și am impresia că aici nu era setat așa. Sau era? Nu cred. Ba da, era setată, dar nu erau roțile setate să... Ia uite ce face, zici că e barcă. Ziceam de roți, că nu erau roțile... Vezi, paralele așa, sau cel puțin așa pare. Acum, după ce am mai tras de vreo 2 ori de mașină, nu mai sunt așa. Trosc! Dă-le dracu! Opa! Gata, s-a terminat. Da. Șmecherie.